Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Fecioară, oriunde v-ați afla. Suntem din nou împreună la o nouă lectură generală pentru următoarea perioadă a lunii decembrie, mai precis perioada cuprinsă între 8 și 14 decembrie inclusiv. Așa că, dragilor, toți cei care aveți soarele, luna, Venus, ascendentul sau oricare alt aspect astral important pentru voi din harta voastră natală și care are legătură cu Zodia Fecioară, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată, nu trebuie să uitați, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât acele mesaje care vor rezona cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii care, într-o mai mică sau mai mare măsură, au o legătură cu Zodia Fecioară. Și haideți să vedem cu acest minunat oracol Belin, să vedem ce este important de știut pentru dragii mei din Fecioară în săptămâna 8-14 decembrie. Ce este important de știut pentru dragii mei din Fecioară în săptămâna 8-14 decembrie. Interesant, interesant, dragii mei. Această săptămână se pare că o veți începe destul de agitați, în special cei care aveți, ori lucrați în domeniul ăsta al transportului, ori trebuie să circulați foarte mult, să faceți multe drumuri. Chiar putem vorbi și de o călătorie, poate chiar cu avionul. Ca și numere avem 23, 40, 46, 10, 4 sau 5, care pot avea o conotație importantă pentru voi. Planete, în schimb, avem, ca și planete, începeți săptămâna cu un Mercur. Un Mercur. Avem de asemenea și un Jupiter, dar și un Saturn. Un Saturn, dragii mei, lecții de învățat așa per general. Niște lecții importante pe care va trebui să le învățați în această săptămână, pentru că nu va fi o săptămână destul de ușoară, mai ales când e vorba de comunicare. Mare atenție cum circulați în mijloacele de transport, pot apărea tot felul de dispute, comunicări urâte cu alți participanți la trafic. Și aș mai spune că de obicei există deplasări, cum am mai spus, deplasări foarte multe, la nivel cel puțin profesional. Unii dintre voi chiar veți umbla ca să puteți să vă creșteți veniturile, poate. Veți fi foarte agitați. Și dat fiind că avem și un Jupiter aici, aș spune că în prima fază, așa, până pe la jumătatea săptămânii, lucrurile oarecum vor fi destul de bune. Ceva ar putea să-ți dea un dram de speranță vis-a-vis de, poate, nu știu, un anumit proiect. Sau cumva aceste drumuri să nu fi fost în van, să nu fi fost făcute degeaba. Ce este foarte interesant, faptul că la sfârșitul acestei săptămâni
avem acest Saturn, care, cum am mai spus, ne vorbește de o lecție. O lecție învățată sau pe care voi trebuie să o învățați. Și este vorba de un mic ghinion. Un mic ghinion care va face ca la nivel profesional poate să apară un mic blocaj, poate în găsirea unui job sau cumva lucrurile ori merg foarte lent, foarte lent, ori pur și simplu se blochează. Ceva se blochează, o anumită situație se blochează. Nu știu, e posibil poate chiar și pe partea financiară să fie nevoie de anumite restricții. Să fie anumite restricții necesare. Ori din lipsa banilor, ori pur și simplu să nu găsiți acel sprijin financiar de care voi aveți nevoie și pentru care voi poate faceți aceste drumuri. De asemenea, aș mai spune că pe partea asta oarecum sentimentală va fi o lipsă de comunicare destul de profundă și în relația voastră, pentru simplu motiv posibil că voi simțiți că nu sunteți înțeleși. Cum să spun eu, acel sentiment că indiferent ce ați spune, indiferent ce ați face, nu sunteți înțeleși pe deplin de către celălalt. Da? Pentru cei care sunteți într-o pereche. Cei singurei tindeți să vă cam izolați în această săptămână, să stați singurei așa și un pic mai izolați. De ce se întâmplă? Pentru că există într-adevăr foarte multă agitație și trebuie să vă spun că totuși Jupiter, chiar dacă este marele benefic, poate lucra din punct de vedere expansiv în ambele direcții. Adică poate să fie o expansiune negativă, cum poate să fie la fel de bine și o expansiune pozitivă. Acum, toate aceste trei cărți pe care le am eu aici îmi vorbesc de situația în care eu aș spune că există un mic ghinion, ori lentitudine care se poate prelungi până la prima lună plină. E o situație, în particular, eu aș spune că e mai mult pe parte profesională. Pe parte profesională sau pe parte de bani, dar care se poate prelungi până la prima lună plină. Prima lună plină următoare va avea loc undeva pe 3 ianuarie și va fi prima super lună a anului 2026, supranumită și luna lupului. Deci, cumva, legătură cu, poate, acest mic ghinion sau această lentitudine poate să aibă legătură cu această dată de 3 ianuarie. Da? Zic eu un amănunt care poate să vă fie de folos. Noi mergem mai departe și haideți să vedem, asta este ce este important de știut pentru voi, cel puțin pentru această săptămână. Mergem mai departe și să vedem ce ne spune tarotul, ce vine pentru dragii mei din Fecioară în săptămâna 8-14 decembrie. Ce vine pentru dragii mei din Fecioară în săptămâna 8-14 decembrie. De asemenea, pentru cei care vă desfășurați activitatea în domeniul medical sau care aveți ceva de văzut cu sănătatea, cu medicina, mare atenție totuși în această săptămână. Posibil poate o anumită operație să se amâne sau lucrurile să meargă destul de lent. Haideți să vedem. Interesant, chiar interesant. Să știți că
Lucrurile nu sunt atât de negre pe cât par a fi. Da. Dragii mei, într-adevăr, la voi se vede aici că treaba că sunteți destul de pesimiști. Destul de pesimiști și trebuie să vă spun un lucru. Cel puțin cu acest pachet de cărți. Vă spun zodiile ca să nu uit, da? Avem Capricorn, avem Taur, Fecioară, se repetă chiar zodiile de pământ, la fel ca și voi de-al minteri, Taur, Fecioară sau Capricorn, de 2 ori chiar. De 2 ori, deci nu am alte zodii, trebuie să vă spun acest lucru, nu am alte zodii decât zodii de pământ. Deci aici am Taur, aici le-am pe toate 3, aici am Capricorn și aici iar pe toate 3. Avem perechea regală a elementului de pământ și regina și regele. Deci știți cum e, că nu e atât de negru pe cât pare, doar că voi trebuie să vă schimbați un pic energia și trebuie să vă spun, e un lucru important, depinde foarte mult de voi și de deciziile pe care le veți lua în această săptămână. De ce spun acest lucru? Pentru că sunteți într-un moment, situația voastră actuală sau cum sunteți voi în acest moment, în care parcă stați cât pe aici să cădeți într-o anumită ispită, indiferent de ce ispită vorbim. Sunteți pe punctul de a face, să zicem, ceva mai puțin ortodox sau mai puțin corect sau să vă lăsați oarecum influențați, poate de parte materială sau de lucruri care de obicei nu prea sunt ele tocmai bune, așa să zicem, pentru om. Dar sunteți pe punctul, încă nu aveți, nu sunteți încă legați. După cum bine vedem aici, aceste 2 persoane nu sunt încă legate, da? Avem cătușele pe care le are în mână, dar încă nu sunt legate. Deci încă mai există timp să ieșiți dintr-o stare care vă poate bloca pe voi, pe mai multe planuri, pe orice plan am vorbit, dar cu precădere, ținând cont de faptul că avem totuși foarte multe monede, inclusiv împărăteasa care vorbește și de abundență materială, cred că este vorba foarte mult de bani. Nu cădeți totuși în această ispită. Ce este important pentru voi? Important pentru voi, și aici este capcana, este tocmai faptul că voi nu vedeți o ieșire și sunteți dispuși să faceți ceva ilegal, poate, sau ceva care nu este tocmai corect, mare atenție, pentru a găsi o ieșire. Această ieșire, dragilor, există. Această ieșire există pentru voi. Este important, într-adevăr, cu acest 8 de spade să o găsiți și să nu mai vă simțiți nici prinși, nici blocați. Tot amânați luarea unei decizii. De ce? Pentru că nu vedeți lucrurile clar. Problema este alta. Cel puțin la nivel de muncă, e o situație pe care cumva ori o suporți așa cum este, ori o schimbi. E atât de simplu, cel puțin la nivel profesional. Pe partea asta banilor aș spune că ai senzația asta că nu reușești să ieși dintr-o anumită situație financiară negativă. Pentru că parcă nu mai vezi ieșiri, parcă nu mai vezi soluții. Este de fapt decât, cum să zic eu, tentația asta negativă de a cădea oarecum în păcat, ca să zic așa. De a face această greșeală ca această energie să te prindă încorsetat. Este totul mental, dragilor. Pentru că soluții există. Chiar dacă nu le vedem atunci, în momentul respectiv, ele există. De fapt, acest 8 de spade ne reprezintă pe noi în momentele noastre în care, fiind foarte agitați, nu reușim să vedem o portiță, dar ea există.
Și ceea ce tu nu poți vedea în acest moment sau locul sau energia unde tu nu dai foarte mare importanță, ori ești chiar tu și să ai, de exemplu, niște bănuți undeva puși deoparte de care poate ai uitat de ei sau care te-ar putea ajuta să rezolvi respectiva problemă, dar poate la care nu, de moment, nu îi dai importanță sau pur și simplu o altă energie care vă poate ajuta, care de fiecare dată are un bănuț pus deoparte și care de fiecare dată încearcă să vă ajute atunci când sunteți la ananghie. Poate să fie un familiar important pentru voi. Deci, ceea ce voi nu puteți vedea sau ceea ce voi nu dați foarte mare importanță, de fapt ar putea fi soluția la problema voastră, care, din câte văd eu aici, cel puțin, e foarte mult pe plan material sau chiar și profesional, aș spune. Ce trebuie să știți, dragilor? Trebuie să știți că lucrurile nu vor rămâne așa. Lucrurile nu vor rămâne așa și acest debut îmi confirmă acest lucru. De ce? Pentru că, în primul și în primul rând, voi trebuie să știți că trebuie să treceți la acțiune. Trebuie să fiți cei care faceți primul pas. Trebuie să profitați din plin de un moment cheie în care poate o idee bună vă vine, dar la care trebuie să și acționați. Da? Pentru că apare șansa unui început cu foarte mare potențial, mai ales pe parte profesională. E posibil ca intuiția să fie una foarte bună și cel puțin pe planul ăsta al muncii aș spune că apare, că vine prin intermediul unei persoane, că vine prin intermediul unei întâmplări, dar apare o viziune cu totul și cu totul nouă, foarte promițătoare, ceva nou, pozitiv, care pentru tine poate însemna un succes pe termen lung. Iar asta trebuie să știți. Soluții, cum am mai spus, există. De asemenea, de ce anume trebuie să țineți voi cont? Și avem împărăteasa. Trebuie să țineți cont, poate că sunt momente în viață în care ar trebui să vă ascultați mai mult partea, și asta cu precădere o spun pentru domni. Știm foarte bine că atât femeile cât și bărbații avem atât energie masculină cât și energie feminină, dar de multe ori, desigur, domnii încearcă ca această energie feminină să o pună pe locul 2, poate din cauza orgolilor, a mândriei, fiecare se cunoaște mai bine pe sine însăși, doar că este un moment tare bun și de asta trebuie să țineți cont, în special partea masculină, că este în această săptămână foarte important să vă lăsați un pic conduși de această energie feminină, care este intuiția și, într-un fel sau altul, să faceți prioritar anumite lucruri pe care voi le simțiți, dar pe care nu le exteriorizați. Din teama poate de a nu decădea, de a nu se șifona acolo, poate mândria, orgoliul. Deci asta e o informație cu precădere pentru domni. Da? Așa, per general, ar trebui să țineți cont în această săptămână, poate să aveți un pic mai multă grijă de voi și să profitați, mare atenție ce vă spun, știu că sună un pic aiurea, să profitați de propriul vostru aspect fizic. Să aveți un pic mai multă grijă de el, pentru că e posibil să vă ajute într-o anumită situație. Felul în care vă prezentați în fața celorlalți. Grija pe care o acordați propriului vostru corp și propriului vostru fel de a vă îmbrăca, de a vă afișa, ca să spun așa, de a fi atractivi. Asta vă poate ajuta. De asemenea, sfatul cărților vine cu acest rege de monede, care spune în felul următor. Trebuie în primul și în primul rând, pe lângă ambiție, care sunt cu siguranță vă caracterizează și vă ghidează de-a lungul vieții, în primul și în primul rând trebuie să, cum să spun eu, pentru ca o situație să se încheie într-un mod fericit, mai ales dacă vorbim de o restabilizare economică,
probabil că ar trebui să vedeți exact care sunt șansele de a vă adapta la noi situații, persoane sau la noi locuri. Ne vorbește foarte mult de adaptabilitate în primul și în primul rând, și în al doilea rând ne vorbește, fiind un sfat, da? Luăm la pachet cu tot ce ține de această carte. Cum să spun eu, în general, regele de monede este cineva foarte sigur pe el, pe ea. Cum am mai spus, ghidați foarte mult de ambiție, dar trebuie să existe atât, cum să spun eu, satisfacție pe lângă cea materială, totuși să nu uitați de satisfacția emoțională. Trebuie să existe un echilibru între emoțional și financiar. Ăsta cam ar fi sfatul cărților, da? Pentru ca o situație să se încheie într-un mod fericit, ar trebui să vă bucurați de ceea ce voi aveți acum, dar să fie o bucurie atât emoțională cât și materială, da? Și să, numai în felul acesta veți avea capacitatea să vedeți ce șanse aveți și să vă adaptați, cum am mai spus, să fiți mai adaptabili la noi circumstanțe, la noi situații sau la noi persoane sau locuri, de ce nu, care vă apar în această săptămână. Haideți să vedem acum și ce poartă vi se deschide. Ia uite, poarta bucuriei. Care ne vorbește de plăceri, de strălucire, de mulțumire, de satisfacție. Așa cum am mai spus, această poartă a bucuriei și faptul că avem împărăteasa, există, știți cum e, există un... exact pe poziția de ce anume trebuie să țineți voi cont de faptul că puteți să străluciți. Folosiți-vă de ce aveți voi mai frumos, de chipul vostru, de atitudinea voastră, de alura voastră, să ieșiți oarecum în evidență, pentru că lucrul ăsta vă poate aduce într-adevăr pozitivitate, vă poate aduce poate o anumită plăcere, o anumită bucurie, o anumită mulțumire, o anumită satisfacție. Se deschide această poartă a bucuriei pentru voi. Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru această săptămână. Eu vă mulțumesc pentru prezență, mulțumesc tuturor, desigur, pentru like-uri, comentarii, distribuiri, faptul că vă abonați și invit, desigur, pe toți ceilalți să o facă. Abonați-vă dacă ați rezonat, dacă v-a plăcut și dacă mai doriți să vedeți astfel de lecturi, nu ezitați, abonați-vă, este gratuit. Eu vă aștept cu mare drag și cu mare interes pe toți să fim aici împreună la noile lecturi. Până data viitoare, când ne vom revedea la o nouă lectură, să aveți o săptămână liniștită, să aveți o săptămână înțeleaptă și o săptămână plină de căldură sufletească. Așa că până la o nouă revedere, numai bine și desigur să fiți iubiți, dragilor.